Salutare prieteni! În acest clip vă voi arăta modalitatea de instalare a unui cablu auxiliar pentru sunet pe un radio RD4 pe Peugeot 407. Aceeași metodă de instalare se poate aplica și pentru modul Bluetooth ce are același scop, practic transmiterea de sunet prin radioul RD4. Instalarea unui astfel de cablu constă în două etape. Prima etapă este demontarea radioului și cuplarea mufei în spatele radioului, iar cea de-a doua etapă este activarea prin Diagbox sau Lexia, sistemul de tester original de la Peugeot, activarea funcției auxiliare în meniul radioului. Pentru început voi demonta radioul și voi instala cablul auxiliar. Pentru a demonta radioul ne este necesară o cheie Torx T10 pentru a desface aceste două șuruburi. Mă voi folosi de o pârghie din plastic pentru a extrage radioul. Aici este mufa ce noi trebuie să o scoatem. O voi scoate. Această mașină deja are o mufă de intrare auxiliară aici, dar din păcate este doar cablajul făcut, neavând mufele în torpedou pentru intrarea auxiliară. O voi scoate pe aceasta și voi introduce mufa cablului nostru. Iar acum voi conecta mufa din nou la radio. Acest cablu auxiliar eu îl voi monta în torpedou, în cutia de acte, și voi introduce cablul pe aici. Mă voi folosi de o sârmă pentru a putea trage cablul înspre torpedou, deoarece spațiul este destul de îngust. Următoarea etapă este configurarea acestuia pentru activarea funcției auxiliar. Voi conecta mufa testerului. După ce am pornit aplicația, trebuie să urmăm pașii de configurare. Practic mergem pe Global Test, după care mergem la radio, telefon și selectăm această opțiune. Mergem pe Configuration. Din nou Configuration, Manual Configuration, Radio Configuration și aici mergem pe Auxiliary Input Number 1. Selectăm Conventional.
Motion. Și acum vom vedea dacă în momentul în care folosesc butonul Source Track, Input Auxiliar number 1. După ce am configurat intrarea auxiliară, facem o probă, conectăm un cablu auxiliar la mufa telefonului. Selectăm aici butonul sursă și iată, a ajuns pe modul de auxiliar. Dăm volumul la maxim în telefon. De menționat faptul că sunetul este ceva mai slab, dar depinde și de sursa audio care o aveți. Iată, cam așa funcționează. Mulțumesc pentru vizualizare. Dacă acest clip v-a plăcut, vă invit să dați like și subscribe canalului meu de YouTube.